Bună ziua, frumoși mei Capricorn! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea de iubire, bani și sănătate, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Începem ca întotdeauna cu iubirea, bineînțeles, pentru cei care aveți o relație, să vedem care sunt primele mesaje importante în legătură cu amorul. Hai să vedem, Capricornii mei frumoși. Luna noiembrie 2024, din punct de vedere amoros, pentru voi cei care aveți o relație. Începem. Primul mesaj. Dialog intern. Trebuie să stai de vorbă cu tine. E o discuție pe care trebuie să o ai cu tine însuți în legătură cu relația ta sau cu partenerul de viață. Da? O problemă neterminată aici, în capul tău. În capul tău e ceva ce nu-și găsește, vine să spun, locul. Nu știu de ce se tot repetă cartea asta la voi. Ce Dumnezeu nu... Ce există ce nu se înțelege, ce nu îi găsești tu un înțeles? Ori între voi, ca cuplu, există și în unul și în celălalt lipsește ceva ca această relație să funcționeze în totalitate. Asta simt aici. Avans. Repetiție. Unul dintre voi repetă ceva. Ori un tipar de comportament, ori un eveniment se întâmplă repetitiv între voi. Nu se termină odată povestea asta, nu se termină odată evenimentul ăla, nu se ajunge odată la o concluzie, să se termine odată pentru totdeauna, să nu se mai repete. Eu aș spune că sunt toate șansele să depășiți în această lună, dar nu înainte ca fiecare să-și facă o introspecție interioară. Ce-i transmite sufletul, ce-i transmite mintea? Aici este ideea ca fiecare dintre noi, cei implicați în această relație, să ne facem propriul dialog intern despre ce credem că ne lipsește ca să putem să avansăm, să depășim această roată în care ne învârtim de cine știe cât timp. Ceea ce lipsește sau ceea ce se repetă poate fi, știu și eu, legate pentru fiecare, poate fi diferit, bineînțeles. Că se repetă un comportament, după cum am spus, că se repetă un tipar, că se repetă o gândire obsesivă. Gândesc doar în felul ăsta despre partenerul meu sau despre relația mea. Că se repetă un eveniment care nu înțelegem, domne, de ce se tot repetă. Înăuntru nostru se găsește răspunsul. Putem să avansăm, putem să depășim, putem să ieșim din roată în această lună. Mă includ pentru că și eu sunt ascendent Capricorn și eu am păsăricile mele și eu am fixurile mele. Așadar, dragii mei, hai să încercăm să dialogăm cu noi înșine și să vedem ce Dumnezeu este, ce nu. Îmi vine să zic în spaniolă, pentru că nu mi iese în românește, encaja, nu știu dacă unii dintre voi înțelegeți spaniolă, nu-mi vine acum traducerea mot-a-mot în românește. Ce nu se pupă în engranajul ăla din problemele cu care vă confruntați, ce nu, unde e piesa aia care lipsește cu adevărat, da? Hai să vedem, dialoghează cu tine. Dialogați fiecare dintre voi, da? Și tu și partenerul de viață, ca atunci când ați găsit cheia, când ați găsit piesa care credeți că poate să rezolve acest puzzle al relației voastre, veți înțelege că s-a terminat repetiția sau se va termina acel eveniment repetitiv. Hai să vedem ce spune tarotul și cum putem să combinăm aceste mesaje cu cărțile de tarot. Sunt toate șansele să depășiți, dragii mei, dacă intrați în procesul ăsta de dialog intern.
îndrăgostiți, față în față, îmi vine să zic, justiția, cu adevăr, cu sinceritate, cu acceptarea unor lucruri care poate nu ne plac. De ce nu? Justiția scoate în evidență întotdeauna realitatea, scoate în evidență adevărul. 10 de cupe. Foarte frumos ce văd aici. Vă puteți recupera relația. Vă puteți recupera relația. Dacă aici acceptăm ideea că trebuie să-l înțelegem și pe celălalt. Celălalt trebuie să ne înțeleagă și pe noi. Fiecare are adevărul lui în această relație. Dar aici există iubire. Și există foarte mare potențial să se recupereze relația. Wow! Foarte frumoasă etalarea, dragii mei. Hai să vedem ce facem. 10 de spade. Trebuie să se termine odată calvarul în care ai trăit. Mai avem o săptămână și iese Pluto din Capricorn. Probabil că te vei simți eliberat în sfârșit. Vei simți că s-a terminat coșmarul, calvarul și așa mai departe. A fost o perioadă karmică pentru Capricorn. N-au fost ușori acești 15 ani, 16 ani. Nu au fost deloc ușor. Nici în relație, nici pe niciun alt plan al vieții, da. Marele preot compromis. După când simțim pierderea foarte grea în sufletul nostru, în relația noastră, când simțim durerea atât de profund și conștientizăm că ne învârtim în această durere de cine știe câți ani, când în sfârșit decidem aici să vedem și adevărul celuilalt, atunci renunțăm la trecut, renunțăm la dezamăgiri, la durere și ne compromitem cu adevărat. Ne compromitem. Îmi vine să zic să luptăm, nu știu de ce îmi vine să zic asta. E acum această eră New Age cu dezvoltarea personală, cu această toată psihologie care încercăm cu toții să o facem, că și eu încerc să dau o explicație psihologică a cărților de tarot, dar de foarte multe ori mintea umană tinde întotdeauna să rămână în negare, să rămână în durere, să rămână în victimism. Această eră New Age sau acest buluc de informații psihologice care le avem peste tot în rețelele sociale, cu mintea umană trage către a vedea doar negativul sau durerea sau a rămâne foarte mult timp în durere. Răul pe care îl face psihologia prost înțeleasă este că cuvântul să lupți pentru relația ta este, într-un fel sau altul, ne face pe toți să credem și credem aici. Când suntem în durere, credem, ajungem să credem cu adevărat ce auzim. Auzim vorbind un psiholog și zice, dacă relația doare, nu merită să mai stai în ea. Dacă relația, știu și eu, dacă cel care te iubește, cel ce te iubește nu trebuie să te facă să suferi. Eu nu sunt în totalitate de acord cu asta. Bine, acum eu vreau să fac așa o mică paranteză, nu știu de ce mereu simt nevoia să fac paranteze cu voi, pentru că probabil sunteți ai mei. Ideea este în felul următor. Dacă eu în mintea mea cred că partenerul meu mi-a făcut un rău atât de mare, am simțit durerea, bineînțeles, mi-a făcut un rău atât de mare, și încep să cred ce spun psihologii, că dacă doare, nu e despre iubire. Durerea asta, poate că eu am simțit-o din ceea ce eu, în mintea mea, cream. Eu pot să am un partener care mă iubește, un partener care niciodată n-a fost
hai să zicem așa, nu, nu a fost lipsit de respect față de mine, niciodată nu a fost, nu m-a bătut, nu s-a dus la prostituate și așa mai departe, nu bea, nu, că nu e doar asta, dar când ai un partener care face acte de iubire, îngrijește familia, dar eu am alte lipsuri în relație și mă doare, în draci, mă doare. Îmi cer scuze pentru limbajul meu, am fost judecată ca fiind vulgară, că o doamnă nu trebuie să vorbească așa. Mie mi-e indiferent părerea altora, eu știu cine sunt, știu că sunt o doamnă și dacă spun o prostie sau o înjurătură sunt la fel de doamnă sau mă simt la fel de doamnă. Dacă sunteți pudici, îmi pare rău pentru voi. Nu cred, na. Dar, continuăm. Dacă eu am suferit în draci aici, pentru că nu m-am simțit iubită în felul în care eu aici mi-e lipsea ceva, poate că am comunicat ceea ce îmi lipsea, poate spuneam, dar durerea mea a fost atât de mare încât tind să cred ce îmi spune psihologul sau aceste fraze New Age. Cine te iubește nu te rănește. Poate el nu m-a rănit, dar pentru mine a fost o mare durere. Înțelegeți ce vreau să zic? Dialogul tău intern care e în legătură cu povestea ta de viață, cu acest partener. Care e? Ce-ți lipsește acolo? Țineți cont că se poate citi viceversa. Poate aici nu vorbim despre Capricorn, ci despre partenerul Capricornului. Da? Așadar, hai să încercăm să luptăm pentru relațiile noastre dacă merită. Dacă ai de-a face cu o persoană care te-a mințit toată viața, te-a trădat, te-a bătut, te-a înșelat, vorbește urât despre tine, nu te respectă, habar n-am, tot felul de, mai puneți voi adjective dacă vreți, atunci e clar că nu ai ce să lupți, nu ai cu ce să te compromiți. Ideea este dialogul intern. Ideea este care, domne, adevărul meu, care e adevărul lui, hai să încercăm să empatizăm și să-l înțelegem și pe celălalt, că poate și celălalt a suferit și poate n-a spus. Nivelul de compromis trebuie să fie a amândorura. Da? În ciuda durerii, hai să luptăm, dragii mei, pentru relațiile care merită să luptăm. Pentru că putem să ne dezamăgim partenerul reciproc. Eu pot să te dezamăgesc pe tine, tu pe mine. Da, există tot timpul, sunt evenimente în viața unui cuplu în care tot timpul ne putem răni, vrem sau nu vrem. Involuntar putem să ne facem rău. Și durerea aia să rămână în noi ani de zile și cu Pluton Capricorn nu a fost ușor, vă garantez, am avut și experiențele mele. Da. Hai să luptăm pentru ce merită. Să ne ridicăm de la pământ și să ne compromitem alături de partenerul nostru, pentru că aici există iubire și există foarte mare potențial. Să rezolvăm odată pentru totdeauna toate problemele. Dacă aici aveam, în loc de 10 de cupe, aceste 10 de spade, aici puteam să vorbim despre un divorț. Dar nu e cazul. Aici există marea șansă pentru cei care vor vrea să facă acest dialog intern. Există marea șansă să găsească cheia către a ieși din roata în care s-au învârtit și a-și pune relația pe picioare din nou, a îngropa acel trecut dureros, indiferent cât de dureros a fost, și a începe să se unească împreună și să se compromită cu adevărat ca de acum înainte relația lor să fie la un alt nivel de compromis. 6 de cupe. O conexiune foarte frumoasă între voi. De mici copii probabil sunteți împreună. N-a fost ușoară relația, nu. Nici o relație nu e ușoară. Regina de spade, 3 de spade, rege de bâte. La capătul cărților 8 de monede, munca, cărca la treabă, cum zic eu, da? Dragii mei, eforturile care trebuie depuse de ambii parteneri în această perioadă, nu știu dacă neapărat sunt foarte mari, ci trebuie doar atenție la detalii, mi-e bine să spun.
Ceea ce face cel mai mult rău în această relație este lipsa atenției pe detaliu. Micile prostii cu care ne răcăim în fiecare zi, micile lucruri pe care nu le facem pentru celălalt, sunt cheia, îmi vine să zic aici, un mesajul ăsta trebuie să-l audă cineva. Aceste mici detalii sunt această cheie care va rezolva această piesă de puzzle care se numește relația voastră. Micile detalii pentru fiecare sunt diferite. Pentru mine cel mai important în relația mea este ca partenerul meu nu să ghicească ce simt sau ce gândesc, ci să fie, hai să spunem așa, atent la stările mele. Când eu mă simt într-un fel anume și văd că el e foarte atent, să mă întrebe ce se întâmplă cu mine, de ce sunt așa. Pentru mine e, hai zicem așa, nu că îmi trece supărarea sau mă calmez, dar este un sprijin emoțional foarte important. Poate pentru mulți dintre voi există această lipsă a atenției pe detaliu. Avem combinația Regina de spade, 3 de spade și rege de bute. Țin să precizez că ambii parteneri suferă în această relație. Ambii parteneri au o durere. Îmi vine să spun că partenerul masculin suferă din cauza criticilor aduse de parteneră. Partenera feminină suferă din cauza și-a format o părere despre partenerul de viață și îl vede ca fiind superficial, neimplicat, egoist. Poate n-ați vorbit niciodată deschis cu adevărat despre ceea ce gândește fiecare dintre voi despre celălalt. Ia gândiți-vă. Dialogul intern. Gândiți-vă pentru că e posibil să fie cheia cheia care va rezolva această problemă dintre voi, această suferință. Nu pot să zic altceva. Dragii mei, foarte frumoasă e talarea voastră. Simt așa o liniște, sunt sigură că o să depășiți în sfârșit toate hopurile sau probele prin care a trebuit să treceți în relația voastră. Sunt convinsă. Mie vine să spun, alegeți să rezolvați, nu să divorțați. Dacă aveți de gând să divorțați sau să vă despărțiți, să vă separați, nu. Stați de vorbă cu voi întâi. Încercați să înțelegeți și adevărul celuilalt. Pentru că și el suferă. Suferința este între amândoi. Nu pot să zic altfel. Hai să vedem îngerii iubirii. Împăcare. Împăcare, dragii mei. Împăcare cu compromis, îmi vine să spun aici. Dar încercați să nu dați, hai să zicem așa, să nu o luați superficial această împăcare, ci să fie cu eforturi și cu compromis de acum înainte. Gândiți-vă foarte bine să depuneți eforturile amândoi, bineînțeles, pentru că este imposibil să nu se ajungă din nou să fiți fericiți. Lasă-ți fostul să plece din viața ta. Nu aș spune că este vorba despre un fost aici, poate pentru foarte puțini dintre voi. Dar aici este vorba despre faptul că acest mesaj zice că a venit momentul să-ți purifici energia. Ceva din trecutul tău aici. Trecutul este, hai să zicem așa, există amintiri din trecutul vostru care încă vă bântuie sau vă macină. Și aici este vorba despre asta. Renunță la acel trecut tragic, dureros, nu mai contează cum a fost.
Cel puțin să nu încet să-l scoți din mintea ta. Asta este compromisul pe care fiecare dintre noi trebuie să-l facem. Indiferent cât de greu a fost, hai să încercăm să depășim. Hai să închidem capitolul ăla. De-aia spun, toate evenimentele din trecut te țin într-o energie negativă și impură, dacă vrei. Nici nu știu dacă e corect impur. Cred că da. Cred că da. Luna de miere. Sunteți sfătuiți să plecați împreună cu partenerul de viață, să aveți câteva momente intime între voi. Nu mă refer din punct de vedere sexual, din punct de vedere emoțional. Să vă reconectați. Aici avem cărți de reconexiune sau de conexiune profundă. Da? Voi nu v-ați luat voi v-ați luat pentru că v-ați iubit. Aduceți-vă aminte de ce v-a unit, când v-a unit. Așadar, dragii mei, cam asta este povestioara sper să fie pentru cât mai mulți dintre voi și să reușiți să vă recuperați relația, să conștientizați că trebuie să munciți pentru ea, ambii, da, și să ieșiți din acest cerc de repetiție a evenimentelor care vă fac rău ambilor, da, amândorura. Foarte frumoasă etalarea, mi-a plăcut la nebunie. Hai să vedem cei singuri, dragii mei, burlaci, capricorni. Burlaci, separați, divorțați, văduvi, nu are importanță aici. Vorbim despre cei care sunteți singuri în acest moment al vieții voastre. Hai să vedem, capricornii mei frumoși, voi cei singuri, ce mesaje au cărțile de oracol pentru voi în ceea ce privește iubirea, bineînțeles. Primul mesaj, manipulare, diavolul, ia uite-l. Prima energie care a vrut să iasă. O glinjoară, wow! Și turnul, foarte tare, foarte tare. Misiune, din nou o oglindă. Dragi capricorni singuri, aveți de făcut o mare muncă cu voi însuși. Cu voi înșiși, cu voi înșivă, pardon. Nu mai mi se corect gramatical. E ca și cum trebuie să vă îmbărbătați, îmi vine să spun, să faceți o misiune, într-adevăr, în a renunța, a vă pune în oglindă și a vă vedea partea obscură. Partea obscură există în fiecare dintre noi, în explicațiile astrologice pe care le dau în lecțiile de astrologie, care n-am mai făcut de mult și nu găsesc timp și trebuie să văd cum Dumnezeu mă organizez. Partea noastră obscură reprezintă planeta Pluto pe harta noastră natală. Toți avem această planetă undeva pe harta noastră natală. Această planetă nu este o energie, să zicem așa, nu o simțim în noi înșine ca pe o energie confortabilă. Partea noastră obscură poate fi despre ceea ce nu vrem să recunoaștem la noi, despre obsesiile sau gândurile destructive pe care le avem, tabuurile noastre, fricile noastre reprezintă Pluto. Toate aceste lucruri care le ascundem sub preșul sufletului nostru ajung la un moment dat să ne manipuleze dacă nu le scoatem la lumină, să le facem conștiente. În momentul în care în această etalare îmi ies două carduri care ne vorbesc despre oglindă, e momentul să te vezi în oglindă, să te privești în oglindă și să observi la tine care este această parte malefică, dacă vrei aici cu diavolul, malefică, urâtă, pe care tu nu o accepti, nu accepti că o ai. Insist să spun, toți o avem. Nu trebuie să mi-o spui mie, nu trebuie să-i o spui lui mama, lui vecinul, lui partenerul, lui nu știu cine.
Da, nu a fost coerent gramatical, da. Deci, nu trebuie să spui la nimeni. Tu pur și simplu trebuie să faci un proces de eliberare aici cu turnul a recunoașterii, de eliberarea acestei energii în a o pune în evidență, a o vedea. De aceea avem două oglinzi aici. Privește-ți partea obscură. O să o ai întotdeauna. Nu vei scăpa de ea. Aici nu vorbim de a scăpa de ea. Aici vorbim de a o elibera prin a o recunoaște. Turnul este lumină, este iluminare, este acel, hai să-l numim trăznet, fulger, acel fulger care vine să ne ilumineze o problemă. De ce spun că trebuie făcut un proces de acceptare a acestei părți pe care o avem cu toții? În momentul în care o acceptăm, nu ne mai face rău, nu ne mai manipulează, nu mai iese din noi acea răutate în momentul în care invidie, poate să fie ură, tot ce înseamnă urât, negru, obscur, destructiv. Asta este ceea ce reprezintă această parte obscură în fiecare dintre noi. Tot ce dorințele noastre cele mai ascunse, arzătoare, care nu vrem să le știe nimeni despre noi. Putem să fim aici în această energie obscură, ea când se manifestă într-un mod destructiv în viața noastră, este când preia controlul și atunci devenim tiranici, atunci devenim malefici, atunci devenim destructivi pentru cei din jurul nostru, dar inclusiv cu noi înșine, ne autodistrugem. Când vorbim despre partea noastră obscură, poate fi vorba și despre această parte sexuală, pentru că Pluto are conotație, este planeta care guvernează Scorpionul și Scorpionul deține această arie a vieții noastre, partea noastră sexuală, cea mai animalică, dacă vreți. Tot ceea ce despre noi considerăm că, de aia se spune tabu, da? Ceea ce considerăm că este impur, cu toate că noi ne produce o mare plăcere, nu putem să scoatem la suprafață în fața celorlalți pentru că vom fi judecați. Frica cu care frica pe care o simțim în momentul în care conștientizăm că noi zace această trăire animalică și nu o putem exterioriza pentru că putem fi arătați cu degetul, se acumulează în noi și toate acele dorințe arzătoare pe care le avem încep să ne mănânce, să ne corodeze pe dinăuntru. Este momentul să începi să pui în oglindă acest aspect, să-l accepti că există și să aici acceptarea trebuie să fie definitivă pentru că vei trăi tot timpul cu această energie în tine. Da? În momentul în care faci conștientă această energie, te vei simți eliberat. Te vei accepta pe tine însuți, cu lumină și cu întuneric. Avem alb și negru. Nu vei mai purta măști. Nu vei mai manipula. Nu te vei mai lăsa manipulat. Nu știu ce mi se întâmplă în această dimineață, simt atât de profund energiile. Cam asta este procesul pe care trebuie să-l faci acum, pe ultima 100 de metri, să eliberezi și această energie negativă, să o accepti. Ultimile minute de pe zodiac în care Pluto mai este în Capricorn. Ultimile minute înseamnă încă o săptămână, pentru că Pluto e planeta cea mai lentă din tot universul și până pe 19 va sta
în Capricorn. Mai avem puțin, dragii mei. Încercați să vă eliberați, pentru că nu vrea altceva Pluto de la noi decât să ne elibereze și să ne transforme. Să renunțăm la ceea ce hai să zicem că am ținut în noi și știam că nu ne face bine. Dă-i voie lui Pluto să facă curat în sufletul tău. Acolo, adânc, adânc, în toate taburile tale, în toate fricile tale. Hai să vedem ce spune tarotul. Doi de bâte. 5 de cupe. Marele preot și la voi. E momentul să fii ambițios sau cel puțin să-ți faci planuri pozitive. Ajunge cu privitul în trecut, ajunge cu văzutul paharului pe jumătate gol, ajunge cu plânsul de milă. Nu mai e cazul să fii o victimă. E cazul să te compromiți în totalitate cu tine, să fii ambițios, pentru că Capricornul este cel mai ambițios semn zodiacal. Fă cinste, fă-ți cinste ție. Da? Ieși din întuneric, îmi vine să zic. Promiteți să nu te lași până când nu vei atinge, îmi vine să spun excelența, nu știu de ce. Nu știu pentru cine e mesajul ăsta. Îți ajunge cât ai suferit. Mie vine să spun că mulți dintre voi aici cu 5 o să ai cupe, tot ce a suferit, indiferent că a fost o singură relație, indiferent că au fost mai multe, indiferent că nu au fost experiențe personale, ci au fost experiențe din familia ta, da? Pentru că aici avem tradiția, poate ai suferit toată viața ta de mic copil, n-ai avut o viață ușoară în niciun caz, nici în sânul familiei, familia de origine, poate că relația dintre părinții tăi a fost una în care ție nu ți-ai inspirat niciun fel de încredere în iubire, să zicem așa, indiferent care a fost parcursul vieții tale din punct de vedere emoțional. Acum e momentul să ieși din acest vortex. Aici e prima oară când simt să transmit asta, este momentul să ieși din acest vortex. Avem aici ca și cum ar fi un vârtej într-o apă și când vorbim despre un vârtej, vârtejul este foarte adânc, știm foarte bine. De-aia țin aici să precizez că e posibil ca unii dintre voi nu neapărat să fi fost o relație care v-a chinuit atât de mult și care încă o mai aveți prezent în sufletul vostru și de atunci voi sunteți tot timpul foarte neîncrezători în iubire, dar în majoritatea timpului aici, sau pentru mulți dintre voi, vorbim despre inclusiv ceea ce ați văzut în jurul vostru. Tot timpul parcă ați fost înconjurați, da, vortexul ăsta, ați fost înconjurați de persoane care au avut relații urâte, cu suferință, și aici este momentul să-ți promiți și să-ți pui ambiția și să zici ok, asta așa a fost, dar nu mai vreau să rămân în aceeași energie. Promit că vreau să fac tot ce îmi stă în putere să ies cu adevărat de acolo, să mă înconjur de alt tip de persoane, de altă comunitate, îmi vine să spun, să nu mă mai uit în trecut. Cam astea simt să fie mesajele pentru voi. 8 de cupe, pași de cupe, pași de uite, foarte interesant aici. De ce să alegi zona de confort sau zona în care oricum nu te simți, hai să zicem, nu că nu te simți împlinit, da, poate fi,
nu, nu te mai regăsești în acea zonă sufletească. Pentru că mie vine să spun aici că mulți dintre voi sunteți conștienți sau cel puțin vă apasă foarte tare este foarte insatisfactoriu, nu-mi sună în românește, nu știu dacă e corect. Nu e nicio plăcere pentru tine să vezi sau să simți că încă mai există acea suferință în sufletul tău. Nu te simți confortabil nu te mai simți confortabil cu energia suferinței. Și de ce am pus întrebarea care am pus-o mai devreme? De ce să te conformezi cu zona de confort sau cu zona cunoscută și să nu... Zona cunoscută fiind această stare negativă, această stare de victimă, acest vortex despre care vorbeam. De ce să nu îmi pun ambiția, cum am zis mai devreme, și să-mi caut satisfacție. Satisfacție emoțională, să-mi dau voie să visez din nou cu ochii deschiși, să-mi dau voie să am o speranță că de ce nu undeva există un suflet pentru mine, să-mi dau voie să mă iluzionez din nou. Să-i dau voie acestui foc, acestui chef, pentru că unii dintre voi eu cred că aveți chef să fiți așa ca în adolescență, îmi vine să zic. Aveți chef să vă duceți la o discotecă sau, nu știu, într-un loc, într-un ambient în care să puteți să vă dezlănțuiți, da? Să vă dezlegați. De ce să nu o faceți? Aici ca și cum fă-o, se spune. 8 de cupe spune, du-te către viață din nou. Cinci de bâte. Cavaler de bâte. 2 de monede. La capătul cărților 7 de bâte. 7 de bâte este cartea limitărilor sau a limitelor care ni le punem noi. Nu e nimeni în fața noastră care să ne împiedice să facem ceea ce sufletul nostru dorește. Nimeni. Sunt doar barierele noastre mentale. Sunt doar frânele noastre. Ai un conflict interior cu tine. Conflictul interior are legătură cu cum să mă dezleg eu, domne, cum să mă distrez eu, domne, păi o să mă arate toată lumea cu degetul, păi o să zică lumea că am luat o razna, că la vârsta mea cum să mă duc eu la discotecă. Veniți în Spania, dragii mei, pentru că aici avem discotecile pline de persoane de peste 60 de ani. Da? Veniți aici. Cât de mult timp vrei să mai stai? Pentru că aici este unde te manipulează pe tine tot ceea ce tu consideri că nu este corect, că e impur. Cât vei mai lăsa aceste bariere să-ți dea voie, să nu-ți dea voie să trăiești? Pentru că aici, dacă vorbim despre nu-mi dau voie să... Da? Conflictul e al meu, nu vine nimeni. Dacă aici sunt persoane care te bârfesc, tu ar trebui să conștientizezi aici cu cavalerul ăsta de bâte, care ca energie vine și îți spune să te doară în cot de ce zice restul lumii, cât de mult mai lași tu lumea din exterior să te limiteze, să îți pese de bârfele lor sau de judecățile lor față de tine.
Aici este foarte important să ne cunoaștem. Eu de-aia spun că oglinzile astea două care au apărut sunt foarte relevante pentru voi. Dacă eu știu cine sunt, Doamne, uite că sunt în stare să fiu și foarte elegant, cum am zis și eu la început, și dacă înjur eu tot o doamnă mă simt, în momentul în care eu știu despre mine, că mă uit la mine în oglindă și zic, băi, tu știi să fii om și în societate, știi să stai de vorbă și cu cel mai de jos și cu cel mai de sus, de ce să mă las limitat de bârfele altora? Da? De ce să nu-mi dau voie să trăiesc așa cum, uite cum simte inimioara mea, să mă simt, nu neapărat să mă simt ca un adolescent, eu nu spun să vă întoarceți în trecut și să faceți pe nebunii. Nu, e vorba despre a-mi da voie, Domne, să mă distrez, pentru că de-aia sunt singur. De ce? Pentru că întotdeauna probabil că am lăsat bârfele să mă țină pe loc. Da? A fost o credință de-a mea pe care poate Pluto asta a vrut să facă cu voi, să vă zic că eliberați-vă odată de prostiile astea, că nu aveți de ce, nu vă servesc la nimic. Pluto zice, asta nu servește, asta nu servește, asta nu servește. Tu cu cât ești mai în contra a ceea ce crezi că este rușinos, că e tabu, că vai, cum să zic eu, lui vecinul, că să-l iau la rost, de ce, domne, ai vorbit despre mine, nu știu ce, mai bine las capul în jos și tac. Nu trebuie să tăcem, nu trebuie să acceptăm ce rahaturi mănâncă lumea despre noi. Asta a vrut săracul Pluto să facă, să ne ușureze odată de toate prostiile astea. După cum am spus, dacă tu alegi aici, pentru că aici este alegerea ta, dacă tu alegi să te doar în cot și îți dai voie să trăiești cum vrei, să pleci când vrei de acasă, să vii când vrei, să vii cu cine vrei, nu contează că ești femeie sau ești bărbat. Aici, pentru că vorbim despre iubire, eu nu pot să spun că, vezi, Doamne, despre bani. Nu, aici vorbim despre iubire. Dă-ți voie să experimentezi, dă-ți voie să aduci acasă la tine pe cine vrei sau să te duci acasă la cine vrei tu. Da? Nu mai sta în conflict, pentru că în tine poate zace focul ăla de aoleu, ce-mi place ăsta, nu mai pot ce aș face și după aia dintr-o dată pluf, vine peste tine toată acea frică, rușine, judecată și așa mai departe. Nu e despre asta. E vorba despre echilibrează-te, durându-te în cot de tot ceea ce zice altul despre tine. O altă paranteză pe care vreau să o fac aici cu voi, în acest context, în acest exemplu, este mama mea, care pentru mine a fost un referent în această viață ca structură de personalitate pentru mine. Mama mea a fost judecată foarte mulți ani pentru că prima căsnicie pe care a avut-o cu tatăl meu, de fapt, da, a fost una dezastruoasă, toxică, violentă și așa mai departe. În momentul în care mama mea a decis, după 4 ani de chin, să divorțeze, a fost arătată cu degetul în momentul în care l-a cunoscut pe tatăl meu, care eu îl numesc tata, care nu mai e printre noi. Când l-a cunoscut pe tatăl meu, toată lumea a început să o arate cu degetul ca fiind curvă. Și pe mama a durut-o în cot. Și mama a trăit fericită lângă tatăl meu 30 de ani, până când, Doamne, Doamne, a vrut să-l ia la el. De-aia spun că nu are sens, închid paranteza, nu are sens să vă doară pe nicăieri de cum vă judecă lumea. Alegeți să vă trăiți viața în libertate, așa cum cum sufletul vostru dorește să se exprime și să experimenteze pe această planetă. Lăsați taburile, lăsați fricile, nu vă mai lăsați manipulați de propriile voastre bagaje obscure sau de partea voastră obscură. Acceptați-vă acea parte, pentru că toți o avem. Nu este rea. Ne face foarte, foarte mult rău și ne distruge în momentul în care nu o acceptăm, pur și simplu.
Hai să vedem ce spune oracolul îngerilor iubirii. Foarte profund la voi aici. Lasă-ți prietenii să te ajute. Când a fost ultima oară când ai ieșit cu prietenii la o bere sau la o cafea sau la o discotecă sau habar n-am. Eu văd aici persoane pline de viață în jurul tău, care probabil de foarte multe ori ți-au spus că viața e frumoasă, dar tu nu erai capabilă ca persoană să vezi că viața e frumoasă. Din cauza acelor limitări, acelor bariere, de care Pluto se chinuie să te scape. Ocupă-te de problemele tale de familie. Aici se spune în acest card că viața ta amoroasă va trece la un nivel de superioritate în momentul în care îți vei ierta părinții. Mie cuvântul iertare, sincer, nu-mi place. Mie îmi place cuvântul eliberare. În momentul în care pe mine nu mă mai afectează ceea ce părinții mei, ceea ce eu am experimentat în legătură cu părinții mei sau cu relația lor, când accept și nu mă afectează, să zicem că putem să numim iertare. Nu trebuie să ierzi neapărat. Eliberează-te de ei, de ceea ce ai văzut acolo. Nu are nicio legătură cu tine și cu viața pe care tu o trăiești în acest secol. Da? Încredere. Ai nevoie de încredere. Încredere în tine, încredere în viață, încredere sau credință, dacă vrei, dar nu acea credință religioasă. Acel optimism, acea ambiție. Dacă tu îți promiți ție că vei face tot ce stă în puterea ta, să depășești acele momente, să-ți accepti aceste fațete pe care toți le avem, și alb și negru, noi înșine, și îți dai voie să experimentezi viața așa cum vrei, se instalează credința în viață, credința că am dreptul să-mi trăiesc viața. Este vorba de a-mi schimba credințele. Eu asta simt aici, pentru mulți dintre voi. Aveți toate șansele să vă eliberați de tot ce ați trăit, de tot ce ați crezut că este viața sau iubirea și să începeți o viață nouă, dragii mei. Foarte frumoasă etalarea voastră. Nu mai am altceva. Trecem la zona mai serioasă, la finanțe, să vedem cum stă treaba, da? Din punct de vedere financiar în această lună noiembrie pentru voi. Rege de bute. Ești o inspirație pentru ceilalți. 5 de spade. Nu, 5-6, îmi cer scuze. Am o problemă de viziune, trebuie să încep să-mi pun ochelari. 6 de spade. Și steaua. Ai o idee, un proiect care e pe roate de mult timp, nu e de acum, nu e acum doar ce l-ai făcut sau doar ce-l vei face, nu. Este de mult, dar îmi vine să spun că în acest proiect există lucruri pe care nu le-ai făcut cum trebuie și e momentul să reiei modul în care faci lucrurile în legătură cu acest proiect. Poți să fii orgolios că ai putut să intri în acest proiect, să-l desfășurezi, să-l dezvolți mai bine. Da. Fii mândru de tine, dar modifică anumite aspecte. 6 de spade, aici în această carte, arată niște fantome care te bântuie. 6 de spade întotdeauna ne duce la trecut, în anumite traume, în anumite lucruri eșecuri, poate n-am făcut bine ceva și nu avem câștigurile care ni le dorim. Și aici ni se spune cu steaua
că tu poți. Există foarte multă inspirație. Ai foarte multă inspirație în această perioadă. Lasă fantomele din trecut în legătură cu banii. Că e vorba de un proiect sau nu are importanță. Aici e vorba despre foarte multă inspirație, idei geniale care îți pot veni și care pot modifica acest traseu financiar. Pot modifica acest proiect. Este momentul să te pui în evidență, este momentul să cauți în tine sau să cauți în exterior, de ce nu, această inspirație. Pune-te pe scenă, pune-te în evidență. Aici avem o persoană care poate să renască într-un fel sau altul din punct de vedere financiar după un trecut, după o perioadă foarte complicată. Da? Indiferent cât de greu ți-a fost în ultima perioadă, tu rămâi pe poziție. Scoate-te în evidență sau pune-te în evidență. Pentru că ești un lider care poate să îi inspire pe ceilalți. De-aia simt ca o renaștere aici pentru unii dintre voi. Lumea. Dragii mei, aici vorbim despre un succes pe care îl vei avea. Rege de cupe și caleașca. Mare succes văd aici la voi. Se vor produce foarte multe, un avans extraordinar de mare din punct de vedere financiar. Nu te mai lăsa bântuit, îmi vine să zic. Încearcă să modifici tot ce poți modifica, tot ce poți renova la tine, la proiectul tău, la jobul în care ești, dacă ai o afacere pe rol, caută cum să faci, să aduci ceva nou. Da? Inspirându-te, de ce nu, din lumea largă, uite, poftim, poate să fie și asta de pe internet poți chiar, sau de la alții care au avut succes. Există o persoană care poate este un exemplu pentru tine și te poate ajuta să avansezi mai repede. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Putem să vorbim despre unii dintre voi care se vor hotărî să plece în străinătate în această perioadă sau să înceapă un job nou care are legătură cu transportul terestru. Transport terestru poate fi orice. Trenuri, mașini, autocare, camioane și așa mai departe. Hai să zicem așa, pe distanțe lungi. Da. Poate asta te atrage de foarte mult timp și nu ai făcut-o până acum. Acum este momentul să te renovezi, de ce nu? Poate trebuie să faci școala de șoferi profesioniști, poate trebuie să faci alte lucruri care să-ți aducă un anumit, nu neapărat statut, nu știu, pe CV-ul tău să mai apară lucruri noi, cursuri noi sau ceva, ca să te ajute să ajungi să-ți împlinești acest, ca și cum vine să spun, destin. Ceea ce ție întotdeauna ți-a plăcut, tu știi. Că este vorba despre călătorii, că este vorba despre, de ce nu, o agenție de călătorii, da? De turism, pardon. Nu știu, ține de călătorii. Turism, internet, 8 de bâte. Poate vorbim și, pentru unii dintre voi, vorbim și despre acest aspect. De ce nu? Fă-ți un canal de YouTube sau în care să vorbești despre călătorie. Să fii influencer. Ai toate șansele să fii influencer. Dacă ești din mintea asta care te bântuie cu eșecuri și cu altele și cu frici, poate, de ce nu, 6 de spade, e singura carte negativă pe care o văd aici. Paj de monede și moartea. Mie vine să spun, omoară-ți gândurile că asta nu o să-ți dea de mâncare. Ai o fixare aici sau un fixism în care spui ce poți să trăiești tu din făcut, nu știu, videouri pe YouTube, poți să trăiești tu să, nu știu, îți iese și de o pâine, dar nimic mai mult. E momentul să schimbi perspectiva. E momentul să privești optimist către pajiști verzi. E momentul să introduci
De ce nu să începi să te renovezi tu ca persoană? Pentru că dacă ești mândru de faptul că, uite, ai un job terestru de ăsta așa care te chinuie. Nu îți place, Doamne și Doamne, nu îți place deloc ce muncești. Ia uite ce interesant, mi-a tras atenția aici. Diavolul, ești încapsulat într-un domeniu, da, în care ești bântuit de gânduri în care nu te simți bine, nu e liniște și pace la locul de muncă, jobul ăsta îți dă probabil, da, de ce nu, îți dă un statut, îți dă un, știu și eu, îți dă banii să trăiești, da, dar aici e posibil pentru unii dintre voi să vi se spună, renovați-vă. Deschideți-vă către noi, hai să zicem așa, către tehnologie, deschideți-vă către tot ce ne poate face să creștem altfel pe plan financiar. Nu doar ceea ce cunoaștem, da? Nu rămâne încapsulat acolo și aici e un fixism, o obsesie, o frică mare de a te renova și poate că asta ne spune. Ce îți place cel mai mult? Întreabă-te. Întreabă-te pentru că aici avem regele de cupe. Regele de cupe te duce la succes, adică dorința ta, ceea ce inima ta simte că își dorește să facă pe această planetă, îți aduce succesul. Tu trebuie să știi. Doar de tine ține. Este calea în care tu îți deschizi singur ușile acestei vieți care să te ducă la prosperitate. Dar înainte de asta, schimbă-ți părerea în ceea ce privește alte opțiuni de a face bani. Cert e că trebuie să înveți ceva nou aici, cam asta. Unii dintre voi, dacă aveți o afacere, aici este important de precizat, afacerea nu merge bine. Voi sunteți mândri și continuați să fiți mândri, dragii mei, de voi, pentru că nu e ușor să faci o afacere și nu e ușor să menții o afacere, dar în momentul în care noi vedem aici că afacerea nu merge bine și ne distruge, șanse de spade, ne lasă cu datorii, nu știu, cine știe de cât timp ne chinuim să ținem afacerea pe picioare, e momentul să o închidem. Aici e momentul să vezi că trebuie să schimbi lucrurile, că trebuie să faci altceva. Reorientează-te, de ce nu? Caută soluții, optul de bâte este cartea celui care se deschide către noi orizonturi, caută alte soluții, caută alt proiect și renunță la acesta care te face să mori de foame sau în care pierderile sunt mult mai mari decât câștigurile. Ieși din credința că vei putea să rezolvi situația în această afacere. Nu. E momentul să o lași să moară, închide-o, termină și reinventează-te. Nu pot să zic altceva. Hai să vedem. Ia uite, s-a întors. Ai sprijin, ți se spune. Ai sprijin din partea îngerilor. Scopul vieții tale, în scopul vieții tale, care este dorința aia inimii tale, ce-ți dorești tu să faci, ce vrea inima ta să muncească pe această planetă, în scopul vieții tale ești sprijinit în totalitate. Asta e mesajul pentru tine. Nu mai am altceva. Ieși din frici. Ieși din încapsularea asta în care ești băgat. Hai să vedem și partea sănătății.
Simt o liniște așa cu voi astăzi. Hai să vedem ce se arată din punct de vedere al sănătății pentru Capricornii mei frumoși. Doi de spade, 8 de spade, 2 de monede, rege de cupe, 9 de spade, din ce în ce mai interesant, caleașca, magicianul, împăratul, wow, și cavaler de cupe. La capătul cărților, marele preot. De ce ești atât de căpos? De ce ești atât de căpos și inflexibil și nu recunoști că îți provoci singur tot ceea ce suferi, pentru că aici te văd suferind, tot ceea ce suferi. Unii dintre voi suferiți de insomnii, probleme cu dureri foarte mari de cap, poate sunteți în convalescență, poate ați avut o operație acum recent, și faptul că v-am întrebat de ce sunteți atât de căpoși este pentru că nu acceptați, la nivel psihologic, voi nu acceptați ideea că corpul uman are legătură cu zona neurologică, că totul pleacă de la cap, că totul pleacă de la gândurile noastre, totul pleacă de la povestea pe care ne-o spunem în continuu. Aici am o buclă. Tu nu accepti ideea că singuri ne provocăm boli. De ce ești atât de căpos? Încearcă să investighezi dacă nu crezi. Este dovedit faptul că de la cap pleacă tot în corpul nostru. Pentru unii dintre voi poate că ați ajuns deja în punctul în care ați dezvoltat o boală autoimună. Din cauza faptului că gândurile nu tac, domne, odată. Capul nu tace odată. Da. Nu contează cu ce te stresezi. Tu știi care e chinuiala ta. Tu știi ce te chinuie. Aici avem foarte multe șanse dacă tu te deschizi, bineînțeles. Dacă tu te deschizi și accepti ideea că totul pleacă de la tine, aici vorbim despre un avans. Un avans către un miracol, dacă vrei. Cu tine se va întâmpla un miracol. Tu îți vei reveni în totalitate, te vei pune pe picioare. Dar trebuie să înveți să-ți disciplinezi mintea, să iasă din bucla în care se complace într-un fel sau altul. Da? Nu contează de ce suferiți. Acceptați ideea că totul pleacă de la voi, că totul pleacă de la cap. Și în momentul în care ajungi să accepti, să te deschizi către a accepta această idee, vei vedea cum te vei pune pe picioare. Nu pot să zic altceva. Deci nu am ce să zic altceva. Alegeți să vă schimbați sau să vă înțelegeți, îmi vine să spun. Găsiți-le explicație. Găsiți-le alinare a acelor gânduri. Da? Asta mi se transmite aici pentru cineva.
Hai să vedem un card aici pentru voi, din punct de vedere al sănătății. Îndrăznește să fii creativ. Gândește-te la toate ideile creative care vin în mintea ta în fiecare zi. Ia vezi. Vezi că sunt foarte destructive ideile astea creative pe care le ai în capul tău. Câte dintre aceste idei le alegi sau le scapi de ele ca și cum ar fi neproductive? Și aici poate rămâi doar cu cele care sunt pe negativ și zici, vai de capul meu, asta mai îmi lipsea, dacă te îmbolnăvești de ceva aici, poate că tu ești cel care e hipocondru. Dacă te îmbolnăvești de ceva, iar mă îmbolnăvesc, iar nu știu ce, iar de ce mie, adică toate lucrurile astea nu-i corect, viața asta e atât de rea, nu știu, habar n-am. Ce faci cu gândurile alea? Vindecarea cere o creativitate practică. Observă cum răspunzi acestei voci creative. Ești receptiv sau autocritic? Aici avem o persoană care își desenează un curcubeu, așa, ca și cum își face norișor de curcubeu. Uite cât întuneric e în mintea ta și uite câtă lumină este în mintea acestei persoane. Încearcă să creezi pentru tine o stare de sănătate pozitivă, nu destructivă, să stai acolo în cercul ăsta, ca să ajungi la un moment dat la un impas în care, într-o cumpănă în care tu să ajungi să suferi o boală autoimună sau să o dezvolți dacă încă nu s-a întâmplat. Aveți toate șansele să vă reveniți, indiferent de ceea ce suferiți. Vedem aici cum cu disciplina mentală se poate trăi un miracol. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ciao!